Ceau! Azi ne jucăm Minecraft! Nu întrebați de ce am așa caracterul. Hai să începem. Astea sunt numai... Nu contează. Survivor, normal, perfect. Hai să începem. Uitați-vă că am început. Bine, deci vă duc. Mama mia! Bine. Și pur și simplu, în loc să mă spuneți acolo, mă spuneți tic-tac pe pământul gol. În afară de florile astea ciudate, care sunt albastre. De ce sunt atât de multe flori? De ce? Lava care a apărut dintr-o dată. Sunt două, văd! Mamă, câte flori sunt! Câte sunt? Oh my god! Aleluia! Bine, să întorc. Oh! Au! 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 Deja am început episodul și deja ne-am luat damage. Au! Uite, uite. Ha, mă! Ce? M-am văzut pe cineva când așa lemne. Bă, acum s-a blocat aici. Uite un squeak. Sper că aici nu sunt zombie de apă. Că altfel mi-am luat bătaie. What? Ce faci, domnule, că... contează. Am luat-o repede! Ca să rămâi fără aer. Oh, nu! Rămâi fără aer! Nu? Ce bine a... Bine? Urcă-te doar cumva aici. Am reușit! Tot cu flori. Trebuie să începe ca orice om normal. Făcând... Apasă odată! Facem practic timpul. Stixuri, ce doar n-am zis. Acum mai să minăm. Pietre. Am ajuns la pietră, ce bine. What? Și asta? What the? What? Ce sunt chestiile astea roșii? Bă, ce doamne sunt chestiile astea roșii? Cum ar fi să vină dintr-o dată un creeper aici? Dar cum ar fi chiar să vină un creeper la un moment dat și să mă explodeze? Dar cum ar fi? Ar fi bătaie de joc. Și dintr-o dată vine îndată în spate. Aha! Nu. Uite o vacă. Am nevoie de mâncare, îmi pare rău, vacă. Închideți ochii, toți să închideți ochii. Bat vaca! Să închideți ochii! Toți să închideți ochii, nu deschideți nici măcar un ochi. Gata, puteți să deschideți ochii. N-ați văzut asta. N-ați văzut deloc nimic. N-ați văzut asta deloc. N-ați văzut nimic. No? Tools.
Nu ex! De asta. Na, da, pețe. Oh, mamă, cât de sunt de asta. Pickers, topor, pată și asta. Perfect, le-am pe toate. Hai să citim. Cincea de... Stai, ce? What? 4 damage! Normal. Normal. Toporul e cel mai bun, adevărat. Haia. Ala topor. 10. Table, vreau să zic, nu topor. Nu fac de data asta, nu o fac. Uite un cave acolo. Nu mă duc acolo. Altfel, nu știu ce mi se întâmplă acolo în sfârșitul lui. Cumva frunzele alea zbor? Nu are nicio logică. Bine, Minecraft e logica să zbare lucruri. Ca uite, tai bucata asta de lemn și nu cade. Na, asta e logica din Minecraft. Ce ciudat. Mai vede ce mă întorc? Văd ceva acolo. Stai, cum mă întorc? Nu înțeleg. Nu mă întorc. Uai! Să închideți ochii, că nu trebuie să auziți ce... Să închideți ochii! Ați înțeles? Să închideți ochii. Hai, nu vă uitați. Gata, puteți să deschideți ochii. Stai, poate cad în lavă la un moment dat. Bă, am auzit chiar lavă. Oh, Doamne. Bine. Chiar au lavă la un moment dat, chiar au. Stai, mi se pare mie sau vine întunericul? Vine întunericul, e de rău. Mai trebuie să găsesc neapărat o oaie. Trebuie să găsești oaia. Oaie, unde ești odată că trebuie să te găsesc, altfel vă bat unii. Chiar. Mă, când am nevoie de o oaie, niciodată nu o găsesc. Ba da. Bine, numai două sunt, numai una e bună. Bine. Să nu uitați, închideți ochii. Închideți ochii. Închideți ochii, țineți încă ochii închiși. Gata, puteți să-i deschideți. Pe ce oaie? Pleacă din fața mea. Băi, că m-ai speriat. Gol, perfect. Oh, nu, vine întunericul, chiar. Tot au lavă, ce Doamne? Bine, grăbește-te, că vine întunericul. Aleluia. Crafting, patul pe jos. Stai, ce? Mi se pare că chiar nu a venit întunericul. Ascultați muzica asta, cât de frumoasă e.
Bă, chiar vine întunericul. Hai, trebuie să mă corn neapărat. Hai, culcă-te odată ca să nu vin mobilă și să nu mai dorm. Bă, doar pleacă. Ce, Doamne, m-a speriat oaia aia. Culcă-te odată. Ce vede noaptea? Bă, lasă-mă să culc, altfel vin zombii și nu mai pot să dorm. Tot. Culcă-te. Yes! În sfârșit pot să mă culc. În sfârșit. Bună dimineața. Am dorit cumva o secundă. Nu pot să fac nimic. Asta e call, da. Bine. Cred că o să mai fac. Mă, nu spune că nu mai am lene. Numai 4, serios. Dar trebuie să mănânc ceva. Cumva ceva. Lemn, da, perfect. Gata, am zis gata, perfect. Tort. Da, am uitat. Ce e asta? Înțeleg, nu fac încă. Am uitat. Se pare mie sau vine iarăși un pic de dată. Nu are cum. Să am grijă. Orice poate să fie întunericul ăla de moarte. Ok. E numai bucată de tort aici. De ce? Nu, după ce am auzit sunetul ăla nu m-am întors niciodată. Și tot a fost sunetul ăla, că parcă a venit din fața mea ceva și după a dispărut. Așa era sunetul. Nu m-am adus niciodată. Acolo fac. Uite, chiar. Asta poate să mă ajute. Da, am uitat. Am o dată. Stai! Ba da! Stai odată! Yes! Acum am nevoie numai o bucată de aia. Și pot să dau orice foc, la orice foc. Bine. Nu mai intru niciodată într-un cave, că ce am auzit sunetul ăla e... Uite, mă, da, când sunt bune. Oh my god, ridică-te sus! Oh my god, am căzut din greșeală. Bine. Pur și simplu am nevoie o barcă. Perfect. Nu, trebuie să... De ce tot apăs?
Hai, să mergem! Bă, nu asta vreau să fac. Da, așa merg. Merg! Papa, uai! Care nu știu cum o cheamă. Oh, eram să ne lovim. Acum merg pe un lac? Sau e un râu? Cum adică lac? Un râu e ăsta. Stai. Cu ce merg cu mâna mea? Bă, cum Bă? Am văzut cu bapă. Stai, ia. Mă rog. Bă. Wow. Wow. Uite pești. Nu cred că pot să-i bat pur și simplu. Mi se pare că e un zombie de apă după noi. De mari sunt minții ăștia. Stai. De ce bucățele alea de frunze zboară? Da, doar m-a supărut. Uite, cum se cheamă? De aici vine apa. Bă, cum? Bă, nu vreau să mă așez în ea, bă. Parca, nu! Yes! Mi se pare că vine întunericul. Oh, come on! După sunetul ăla, nu mai vreau să merg în cave-uri. Cred că aici o să fac o mică căsuță. Auzi cumva un os? Da, stai, ce un os? Un câine! Cum adică un os? Am auzit un câine. Uite, chiar câine. Bă! Cumva s-a enervat. Nu, a văzut oaia. Aici... Da, câinii sunt nebuni. Așa ca să am oase la mine. Doar că nu am. Îmi pare o câine bebe, doar că nu am oase. Și nu pot să am creșteri. Mai bine trebuia să stau tras noaptea ca să-i bat pe schelete și zombie și merita ce trebuia. Merita chiar totul. Mamă, câte flori de astea albastre. Bă, cum sunt într-un câmp. Chiar câte să, Doamne, ferească-mă. Aleluia. Mi-au rupt picioarele. Picioarele mele mi-au rupt. Uite vaca. La ce mă uit, Doamne? Cam vine întunericul. Da, cam așa zic eu. Pătuț. Am auzit cumva am auzit oase mișcând. Cred că e un schelet aici. Stai, ce am zis? Oase mișcându-se, care e un schelet. Ce? Cred că din cave-ul ăsta vin.
Nu vine să cred că trebuie să fac asta. Creeper! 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 Oh, nu, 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 Hela, nu, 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 am plecat de acolo. A plecat? Nu, e încă aici. Hai, bombardierule! Bă, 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 bă! Fugi! Haha, n-are cum să ajung aici. Ha? Doamne, unde s-a așezat ăsta? Wow! E noaptea! Mama mia! Cum adică ești tu far away? Perfect. Sper că nu vine niciun ob. Na. Bine că nu m-am culcat lângă ei. Că ea mă spune acolo, e un mob aproape de tine. Genul de ăsta. Pregătit ca să distrug alt creeper. Nu știu unde s-a dus. Credeam că e un creeper aici. Serios? Credeam că acolo sunt chestii valoroase și nu doar un cave care e scurt. What? Cred că asta e mama lui. Fugi, Margareta! Da, mor de foame. What? Nu m-am văzut în cheful ăla că cred... Village! Village! Yeah! Sunt pregătit ca să-l bat pe golemul ăla cu dita mai nasul ca calamar, ce e? Da, are nasul ca calamar. Și villageri. Da, are. În sfârșit o să... Stai, nu. Deci să iau 3 blocuri să-l bat. Iau de doar. Pot și să mă fac 3 doar. Bine, e perfect. O să mă bat prima dată cu, cred că, golemul și gata. Sau fur de la village. Eu cred că o să iei fur. Da, nu o să am nevoie de asta încă. De ce nu o iau? Că o să am la... What? Da, știu ce chestia asta. Bă, cum dau de vis? Bine. Uite animalele de aici. Golemul urât ca vaca. Să ce? Poate așa? Bă, urâtane, bro! Nu vine să cred. Hai odată, bă! E urtanie. Oga, fugi. Nu!
Aici a fost episodul. Vă mulțumesc că v-ați uitat la mine tot episodul ăsta și pa, pa!